Ciao. Am un video scurt pentru voi, rapid, spontan. Este despre convingeri. În primii 7 ani de viață primim cam majoritatea convingerilor care ne dictează apoi viața. Încercăm să schimbăm lucruri și ne reîntoarcem în același loc de neputință și neîncredere sau de lipsă. Tot ceea ce se întâmplă este vorba de acești primi 7 ani de viață. Ideea este că ne învârtim în cerc, pentru că nu acționăm acolo unde trebuie. Și haideți să dăm un exemplu. Deci, să zicem că am convingerea că nu pot. Că am avut o relație cu părinții mei sau cu cei care m-au crescut, care mi-au inserat acest mesaj că ești neputincios și incapabil. Viața va demonstra, desigur, aceste lucruri dacă eu nu schimb aceste convingeri. Sau, dimpotrivă, pot să trăiesc într-un mediu în care am fost susținut să încerc, să experimentez, să greșesc, să învăț. Și toate lucrurile astea m-au învățat că pot, că e posibil. Sau am trăit într-o familie în care nu am primit, nu mi-au fost satisfăcute nevoile de afecțiune, de iubire. Sau părinții au lipsit. Sau au fost agresivi. Am primit mesajul că nu există iubire în lume sau că eu nu merit iubire. Sau poate că dimpotrivă am trăit într-o familie în care am învățat că iubirea există. E nevoie doar să întind brațele ca să o primesc, să cer. Și multe alte exemple. Ce facem? Ce facem cu aceste convingeri? Că despre asta e acest video. Ce facem ca să schimbăm lucrurile? Da? Poate că ați auzit de Bruce Lipton și de biologia credinței și de faptul că noi putem schimba aceste convingeri și că nu sunt scrise în ADN-ul nostru. Și că e doar o iluzie că ele ar fi scrise. Da, așa este. El propune o metodă simplă, aceea de repetiție. Și spune un lucru foarte interesant. Atât timp cât noi în primii 7 ani de viață învățăm niște lucruri și apoi nu facem decât să le repetăm, să ne demonstrăm că așa este. Și tot ceea ce facem, alegem relații, joburi, ca să ne demonstrăm că nu merităm, că nu putem, că nu reușim. Da? Și el spune așa, odată ce am descoperit tiparul acesta, schimbați-l tot prin repetiție, dar prin repetiție pozitivă, prin repetiția unor gânduri pozitive la început, afirmații pozitive, acțiuni pozitive. Și în mod constant aceste repetiții vor crea o schimbare și a imaginii din subconștient. Să vă spun acum părerea mea. Eu am încercat lucrurile astea și, sincer, pentru mine nu au funcționat așa, exact în varianta asta. Nu au funcționat să gândesc pozitiv, să spun lucrurile, afirmațiile respective. Nu au funcționat metodele rapide de schimbare a convingerilor, de intrare în alfa sau orice altceva. Pentru mine, în poate peste 10 ani de lucru cu mine și cu ceilalți, în workshop-uri, în ședințe 1-la-1, pentru că tot ce am experimentat am dat și mai departe, am conștientizat că mă ajută o anumită abordare, nici măcar nu pot să-i spun tehnică. Este foarte simplu, plastic,
a-ți deschide brațele, a accepta, a primi, a primi emoția care te afectează, a primi durerea respectivă pe care nu vrei să o vezi, a primi neputința, a o accepta, a te deschide să o primești, o putem spune mai simplu în engleză, welcoming. De obicei, ce facem când nu ne convine ceva? Nu ne place o anumită stare? Ne închidem în noi, evităm, o reprimăm emoție. Sau, bineînțeles, găsim tot felul de subterfugii și compulsii și facem cu totul altceva, adicții, da? Fugim de durere. Acest welcoming, această deschidere este pur și simplu a spune da emoției, a spune da stării, a fi acolo cu ea. Este începutul acceptării și iubirii de sine. În alte videouri o să dezvolt acest lucru printr-o meditație ghidată. Cum m-a ajutat acest lucru a fost un prim pas. Pentru că emoția s-a deschis. Poate durerea ușor s-a amplificat în anumite cazuri. Cei care lucrează cu mine și unul la unul și în workshop-uri pot să garanteze efectele acestei metode. Următorul pas a fost să aduc un element cheie care se numește respirație. O respirație continuă, ușor accelerată. Deci nu o respirație absolut accelerată, ci una profundă și ușor accelerată, dar continuă. Această respirație deschide și mai mult emoția și te conduce către adâncurile subconștientului, către a ajunge poate la cauza de unde a pornit acea durere. Și e ca o îmbrățișare mai activă a emoției. Pentru că nu e așa. Înainte de a scăpa de niște blocaje, avem nevoie să le îmbrățișăm, să le acceptăm. Deci, prin tehnica de deschidere, de welcoming și respirația continuă, subconștientul se deschide și putem accesa o nouă imagine. O nouă imagine în subconștientul nostru, pe care, cum spune Bruce Lipton, apoi să o repetăm în mod conștient zi de zi. Deci, față de ce spune Bruce Lipton, eu zic, fă altceva înainte, lucrează cu deschiderea ta, acceptă, iubește, respiră și apoi deschide-te către o nouă imagine. Fără să creezi tu cu mintea o nouă imagine, ea va apărea de la sine. Vreți să înțelegeți mai mult lucrurile astea? Vreți să concret aveți un subiect pe care vreți să lucrați, simțiți că se repetă niște tipare în viața voastră, veniți la un workshop, dați un telefon, puneți-mi o întrebare pe Facebook sau scrieți-mi un e-mail, vă răspund. Haideți să găsim o soluție. Sunt aici deschis pentru voi să împărtășesc din lucrurile pe care le știu, pe care le-am aplicat cu mine. Și cam atât. În videourile viitoare o să aduc în discuție această tehnică de deschidere, de welcoming și alte lucruri care sper să vă fie utile. Super! O zi frumoasă să aveți și vă rog să înscrieți.